oameni și bine v-am găsit la un nou episod cu David. Bine, David a luat pauză că am avut și eu niște probleme și mi s-a șters filmarea, dar mă rog, astăzi o să jucăm Banban 0 cu David. Eu mă joc Banban 8. Și eu joc Banban 0 și Banban 7. Venit! Hai să joc nou. Nu uitați să dați like și subscribe și la mine și la Teo. Da. A început deja Teo pe acolo, așa. Mă rog, hai să ne luăm gata, hai să continuăm la jocul ăsta. Haideți să continuăm. Pentru un părinte care dorește să-și salveze copilul. Este o problemă, bla bla bla. Wow, Exact. ești la fel de urât și în poze. Stai, bă, că tu ești oase și piele. Exact. Lider și spune. Ok, deci eu practic... Hai să apăsăm. Bună ziua, bună ziua. Aaa, uite copilul. Ăla e schimbă film. Aolele. Aoleu. Ce ai de găsit? Hai, apasă pe like. Ia o pălărie și apăsă. Așa să faceți și voi, să dați un buton de like și subscribe. Bine ați venit la a spune un set de întrebări de negativ. Vezi Proastule! ecranului. Cum i-ai zis? David s-a supărat pe aici, am dat pauză, nu știu de ce. Mintea vă poate fi încetășată. Da, ce vrei să faci? Dar se așteaptă să răspundeți cât mai bine posibil. Pe aceasta este esențială. Și prea căcat, poate nu erai așa de... Nu mi-amintesc. Răspunsul de zi este perfect natural. Mă, ce? Știți unde vă aflați? Da, în pușcărie. Adică în pușcărie, dacă e, nu știu. Da, perfect natural, nu mai văzut niciodată aici. Noastre. Vă simți ciudat? Da, mă simt ciudat aici. Bă, acum am numai perfecte. Durerea de cap va fi găsită în câteva zile. De până acum sunt de dinainte. Nu mi-amintesc nimica. Este perfect natural. Așa e moștenia anumită virtute. David ușește mei, dar vezi ceea ce alege să fiți. Acum ați completat chestionarul zilnic. Stați un pic, oameni buni, să-mi iau și eu ceva. Transferul datelor. Cardul de lucru mi l-a dat. Da, știu și ea trebuie să vină Banban. Baby Banban. Haide, bă. Mă, ce m-am speriat. Stay at the back of the Stați în room, away față, în from the spatele door. camerei. And of course, hands where I can see them. I'm not going to repeat myself. Acum cu fișierul ăsta de lucru trebuie să-l duc undeva. Hai, uite pe The Banban. new ones are always easy to Ușor de păcălit. Ia uite, I'm 6, your name? cazul 6, salut. Goes ahead and say, S-a neighbor? statutul prieten. Wow, your room is so Mai much cooler cool than mine. decât a mea, o masă și o plantă de rafturi. Want to switch rooms? Vrei să schimbi camera? Oh, I'm sorry, Îmi you're pare rău, probably very probabil confused. ești foarte confuză. Not that I can help with that, Să te but what rog, I poate can do invita is să help you familiarizați become cu more locul. familiar with the place. We can discuss who Putem gets to switch discuta mai rooms. târziu cine primește pe I see ce you got your key care... card already. Aici, You're gonna așa. have plenty of those, which means you'll be needing something Ia to help fișierul keep de track lucru. of them. Here, take it. E It's yours. bine? E bun? La bla. Nu știu ce a scris aici. Întoarce-te. Uite ce asta. These key cards will allow you to activate these cards. Aceste care de chei. Suport de chei. Eyes on the colors of the scanners because they are color coded. Ia să asum. We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong. Let's head to the other room where everyone else is. Sunt toți ceilalți. Haide. O contă de... No entres todavía. El jefe quiere hablar contigo. Acompáñame. You give it a try. Faceți o încercare. Ok. Bine, ai revenit cazul 4. Just play Asta either e Surge. but more importantly, Keycardul lui Surge ăsta? this place is very cool, but there's someone I want to meet. Eu înțeleg că nu știu pe cineva. M-am jucat și știu că trebuie să mă întâlnesc pe Bambalera. Uite pe Bambalera. Stați un pic, oameni buni, că mai am un pic și mor aici.
Cazul 7. Nu uitați de like și subscribe. Da, chiar, nu uitați de la și subscribe. Hey, Sam. Hei, 7. You guys. Sunt ocupat. Bă, David, a murit pe telefonul meu. Asta e tipul? Da, nu e prietenos. De când e prietenos? De ce ai făcut așa? Lasă cum a venit așa. Lider? Aha. Da, lider. Ți-am spus de 1.000.000 de ori, toată lumea mă admine și eu sunt liderul grupului. Nu contează. Ascultă tipule, nu, eu vorbesc doar cu cei care se pare că nici măcar nu știi ce este. Unde plecă Ban? Bă, Ban, unde pleci? Don't take what she said too much to Nu e heart. prea mult She'll come to like you as inima much as ceea ce a he spus o does să me. ajungă să te But it looks like your reputation is not as great as yours. atât de greu, How about you take a look ți-am around? zis să ajungi o privire pe aici și să mă găsești când ai terminat de explorat. Asta e Jumbo Josh. Fă-ți prieteni. Bă, eu vreau să fiu prieten cu Ban Balena. Fără supărare, am discutat despre asta, nu am timp de vedere cu cei puțin inteligenți. Bine, Ban Balena, dacă tu nu vrei, aia e. Nu știu ce faci pe acolo. The Pole. Padu. Nu uitați să... Bun, să încep. Da. Hei, aici sus. Unde aici sus? Am un băgat și... Bă, ce cauți mă tu aici? Oleu, eu mă uitam sus. Stoc aia nu mă interesează ce stoc aia. Ei. Bă, ce? Faceți pe sus. If I jump, will you Dacă catch me? stau să mă prind, sunt blocat aici de ore întregi. Da, normal. A plecat de ce? Here I come! Iată că vine. What is Acel... Because I know you're still Sunt angry de about cauză. the prank I pulled on you the other day. What? No. Hai, Ban, m-am speriat de Ban. About that. O să vrea să ne Just jump and I'll catch you. Promise. Okay, if you promise. Ui! Cred că s-a lovit la fund. Minus 1,000,000. Minus 1.000.000 aura! Sunt de partea cea bună. Ai vrea să de Zivaniu. Nu, Ciana, nu! Oh! S-a omorât! Really hurt. Mulțumesc! You just Tocmai ai earned a câștigat friend. un prieten. Mulțumesc! Ia tu ce vrei. Ce se aude? Ce mai e? Idiot over there wants my phone first. It's mine. Fugi! Fugi! Bine, pa! Over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead slimy body. That guy over there wants to claim the treasure for themselves. Over my dead. Bro, David, vă dau la pușcărie. Vine în față! Aaa, murit cu toții! No offense, but Bine, mă, pa! I don't have time to wait speaking with the. Why? What? Example. A apărut logo-ul. Cici. A apărut ăla. Care a fost și la început. Oye, trebuie să mă ajuți. Seven said something about her not liking telling people before she placed me in here. I'm too scared to see what happens if I let it sin. Help me solve this and we can use whatever's in these boxes I have. From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order. Așa. Order that would allow Am the trezit slider to unde? go through them, from smallest to largest. Da, trebuie să fac aici. Unde sunt? Ăsta. Ia Bine, stai. aici. Ia stai toate bomboanele.
Bombanurile. Evaluarea a ieșuat. Ești atât de bambane, îmi spui și nu cunoscut. Ăsta mic. Bă, sunt în bamban 0! Bă, cum să ne întâlnim acum? Eu sunt în camera la portocalie. Sunt aici. Eu nu știu unde sunt. Am murit. Ia, păi cred că. Bă, sunt din bamban 0. Ăsta. Ăsta e Flumbo! Unde e Flumbo? S-a ascuns Flumbo! Bă, da, chiar. Mi-ar trebui Flumbo. Nu sunt mă Flumbo, taci. Nu sunt Ba mă da, e Flumbo. Flumbo. Că te-am ascuns acolo. Ok, oare Flumbo e bun? Dacă le pun pe rând așa, ce se întâmplă? Ah. O să fie corect? Uite, Flumbo! Tu vină repede, fii atent! Îi vezi aia albastră? I-am văzut, bro. Ia vino. Uite, ia stai aici să vezi. Uite. Ia mă. Stai acum, nu acum, acum. Uite. Flumbo supărat. Ce? Flumbo? Ce ești? Tu ești? Credeam că e... Too bad for you. Tu du-te aici. Așa. Tu. Dă ușa. Du-te aici. Presupun că tu te duci aici. Dar ce e? Asta presupun. Să mă ascund. Și ultimul ăsta mititel, care nu pot să-l iau. What? Așa l-am luat. Bamban! Bamban! Este bonbon. Ce am pus aici, e corect? Greșit. Două corecte. Totuși pe joc de mine. Nu a trebuit ceva vreme. Nu e așa, corect. Dar știu că ăsta vine aici. Bă, ce faci aici? Știu că ăsta mititelul. Suntem bine. Ți-am puțin știu că ce azi? A, vine aici. Ăsta mititelul. Bă, am greșit. Ioc. Trebuie să facem altceva, că am făcut praf. Nu e bine. Nu e bine. Trebuie să facem așa, că am greșit aici de ne-a bătut mama. Și ultimul care n-ar trebui să fie aici. Greșit. Corect. Dacă aș fi... Ce mă? Ce? Stai că o să chiar... Teo, în primul moment ăsta aici. Te rog. Now is not the time for joke 6. Hide and seek is no laughing matter. Are you gonna tell 17 about my location? You'd be cheating if you do. La până trebuie să fie... Mă, dar tu vezi ce desene sunt aici? Dar el le-a desenat. To wait in here. What? No, you've gone missing and now we found you. We need to go somewhere else. Cultivanium. Da, e cu Givani. No, we'll be completely safe from upsetting. Oh, nu spune. Am greșit. Tot dacă vrei să fac eu, dar nu te știu, da? Nu vreau să mi-l faci. Sunt bărbat și o să... Oameni buni, totuși ce s-a întâmplat aici? Și o să reușesc. Cum așa deja au plecat fără mine? Stați, mă! Așteptați-mă, bă! Uite pe Flumbo! Și ultimul Nu-mi vine să cred, oameni buni! aici. Nu-mi vine să cred că suntem aici! Corect, greșit. Corect. Flumbo, ce faci? Ăsta. Că nu s-a trebuit să ne ducă... Apoi... Presupun că ăsta.
Oameni buni, ce mi s-a întâmplat? Uh, În fine, nu, trenul. aici, ăsta, Intră și alt tren. ăsta, aici, Bă, frumbo, bă, frumbo. Pe jur, dacă nu Apoi. afară. ăsta, aici, Nu mă pot mișca. Bă. Bă, nu mă pot mișca. Chilo mi-a povestit tot felul de apoi ăsta, nebuni care s-au Aici. și au fost pe afară. Te-ai alitat cu Chilo. apoi, ăsta, apoi, Teo! ce? Vezi? Ce? Bamba. Ia fii atent. Mă rog, Ia-te și pe Flumbo. poate fi. Tu ești Flumbo. Să știi, în joc ești Flumbo. În joc eu sunt Flumbo? Da. Pentru că ăsta e trecutul lui. Și n-ai văzut că a zis aici 6, adică cazul 6? De ce s-a oprit trenul? Flumbo. Ăsta, Am apoi, zis de zi. Am crezut că Flumbo e rău, sincer. Oh, Chirogu! Surge. Vorbește de mine! Bă, eu nu sunt periculos, tu ești periculos, că tu vezi ce fac aici. Corect, corect, greșit, corect. Ăsta, Vor prinde că sunt în căutarea copilului. Lor nu vor... Stați, am un semnal prost. Bă! apoi ăsta. Sper să fie corect, apoi ăsta. Tatăl! Sună foarte mult. Dar de ce? Neam că crasă împreună. Sunt imediat. No, my husband. Eu continui cu Batman 1 aici. Să mai bine m-au ajuns. Nu mai pot acum. Ue, La tine câte minute ai filmat? 17 minute doar pe Eu 24. am sărit ca nu. Apoi episodul ăsta va avea multă. Asta. Am ajuns. Ia asta. Ai idea. Ce? Dar în primul rând, Nu pot de să unde ai văd. scos-o, nu? De unde ai scos-o, mama? Nu, ce e asta? Puzzle? Nene, curând. Frățioara, i-am stat 18 minute în video că pot să fac un puzzle. 25 de minute ca să facem aici? Eu cât mai am aici? Aolo, de cât filmez. Bun, oameni buni, cam aici se va termina acest episod. La mine să mai continue. Acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați Corect, să dați un greșit, corect. subscribe în următorul episod cu Pampan. Da, eu o să continui cu Batman 1, că e prea. Păi se instalează, o să fac episodul 2 cu Batman 1, pa!